Unde se putea face o lansare de carte decât la Institutul de Cercetări Ecomuzeale din Turcia, cea mai importantă instituție de cultură, haideți cu modestie să spun, din nordul Dobrogei. Este mult mai mult decât atât. Ca de obicei, suntem bucuroși ca spiritul să comunice cu oamenii de valoare. Suntem bucuroși ca întotdeauna ca valoarea turceană, care este nu numai turceană, aș îndrăzni să-i spun că este națională, să se întâmple aici, în muzeele turce. De data aceasta, lansăm două volume. Proză, distinsa doamnă Violeta Voinescu, versuri, dragul nostru prieten, Orindiu Vladimir. Dar pentru că nu numai eu sunt gazdă, ci și doamna profesor Axenia Hogea, director al Direcției pentru Cultură și Cultură, așa? Îi dau cuvântul, vă rog, doamna. Rămâneți acestea. Dincolo de deosebirile de gen literar
sunt doi autori pe care soarta lor, dându-le povara tabletului, le-a dat și condiția modestă din punct de vedere financiar, dar ca o recompensă poate și adunația în cercului de recunoscători. Doi autori pe care i-aș numi fără reținere, prevedere fixe de desprovincializare prin calitatea scrierilor lor. Dar despre acestea, de domnul profesor și critic literar Marian Dorcea, să vorbească despre cartea pe care ne domnia sa. Înainte de asta și mai fac un pic de domnul Cătra, personal nu cred că e vorba de dumneavoastră, ci din motivă de o extraordinară vigorare, dincolo de problemele astea care sunt reale ale fiecărui autor, nu mai există cenzură. Apărea o carte la an, să spui până în 89, apăreau 10 cărți pe zi, 3 sau poate nici atâtea, acum pot să apară sute. E drept că nu toate sunt competitive, sau mi se pare că nu sunt competitive, poate că sunt îngreuniți în legi și sunt o mulțime de lucruri, dar cărțile acestea există, sunt o realitate. Tot ce apărea până în 89, cultural, un oraș mort și nu mai Cluj, exceptând Clujul, câteva mai mari, păreau moarte, erau concentrate la București câteva, hai să zicem, de bine, cum doriți să spuneți, și în rest, care erau sigur și stimulate, și, era și ceva fals. Reiau, nu discutăm, e în logica timpului să se cearnă valorile, dar fenomenul e real. Se scrie mult, se tipărește slavă Domnului mult și eu nu am îndoială că multe dintre aceste cărți vor rămâne. Pe lângă cele semnalate de doamna Bogea în ceea ce privește asemănările, suntem oameni de o anumită vârstă, care ne-am format într-un anumit, mă refer la Orin, la doamna Nicoleta Voinescu și, dacă mă îngăduiți din dată din culoarea bărbii, să mă număr și eu cam tot pe aici, avem o anumită atitudine în față de cultură, o anumită conștiință a continuității actului cultural, a înscrierii lui într-o tradiție. Cred că asta este un moment. Îmi revine bucuria să vorbesc despre cartea lui Olimpiu Vladimirov, carte căreia i-am trecut și eu prefață, dacă nu mai te rog puțin. Asta înseamnă că m-am bucurat de a fi deseori de, să zicem, privilegiul de a fi primul cititor. Nu numai primul cititor al acestui manuscris, ci deseori și primul cititor al poemelor lui Olimpiu. Ne leagă prietenii foarte vreche, cum zicem, avem cam același tip de gândire, cam același tip de a înțelege poezia. Poate că era mers din puțin mai în vârstă, ceva mai devreme în domeniul acesta. La el se recunosc, să spunem, câteva trăsături ale generației 60-iste, să zicem. E vorba de o anumită asumare a cantorii, a
nu e joc, au venit spre a miracolului, a descoperirii lumii ca miracol și a acceptării lumii ca miracol, în care se înscrie și într-un miracol acela însă și existenței ființe omenești, într-un miracol acela a vieții pe care ființa omenească o descoperă. Ceea ce am avea în comun noi cei de generația aceasta ar fi, și aici poate în favoarea zeilor, poate în handicap, ar fi modalitatea noastră de a ne înscrie cu anumită relație cu natura, de a trăi bucuria de a vedea cu cupeu sau cu cupele sau lunga și de a cunoaște poate mai puțin bucuria, să spunem, strict, poate rațională, poate nu, a computerului, a experimentului pur lingvistic, lucruri care nu ne-au marcat adolescența, care ne-ar putea face să părem uneori deschis, nu să se supere, doamnă, dacă ne punem în același context, o dar doamnă este puțin în afara acestei problematici strict naturiste, deși în cărțile mai vechi nu e deloc așa departe. Ceea ce m-a atras pe mine la cartea spre poezia lui Olimpiu Vladimirov, de ce doar atâtea poeme, de ce doar acestea, astea sunt lucruri care îl privesc, ceea ce m-a atras, spuneam, este responsabilitatea cum tehnică. Sunt tot mai puțin poeți care știu să scrie un vers. Nu vreau să fac un reproș. Sunt o mulțime de poeți care scriu extraordinar de bine. Citesc pasiune poeții chinești. Sunt uite ce înseamnă libertatea. Un copil de 18-19 ani scrie extraordinar de bine în anumit sens. Dar, dacă e pus să-mi construiască un vers cântărit, numărat la sclave, nu mai face la fel de bine. Ei, problema pentru noi este unde expresia începe să devină artă, unde expresia nu este decât corporoseală. Unde încercarea de afirmare a eului, a personalității umane, capătă prin demonie estetică, să spunem, un statut superior și unde ea nu este decât străduință, să zicem, în plan. În ceea ce privește pe Olimpiu Vladimirov, eu am avut de mulți ani, ne leagă, v-am spus și o prietenie, dar de la om la om, de mulți ani senzația unei propunzimi discrete, așa cum sunt, nu neapărat e nevoie să fie bucună ca să te impresioneze mare, există lacuri cu limpezim sau dimpotrivă cu puține limpezim. La Olimpiu, la Gimerov, există întotdeauna un fel de cenzură, autocenzură, să spunem, sentimentală. Preferă să sugereze, să construiască tensiuni care rămân, zic eu, în cititor după noi. Există însă la el și conștiința asta a faptului că suntem la urma unei prada propriilor coșmare, există conștiința îmbătrânirii, a drumii de fericire care ne-a contrat cât este pe pământul. Nu e suficientă despre care nu vreau să vă spun. E zgârcerie de cuvinte. Dar să vă spun. Cei care au văzut măsările în aceste globe, să ne au văzut la aceeași cultură în acesta, în acesta, în acesta, în acesta, Thank you.
asemenea domnului director Socoleanu, să aduc și eu acest public inițiat, acest public avizat, pentru care chiar avem obligația să fim foarte buni, chiar mai cât și cei reali în seara aceasta. Editura noastră, sincer, mărturisesc, își înscrie în famare subiei pentru acest prim trimestru al anului 2007, trei titluri foarte bune de literatură. În primul rând este jurnalul volumul 3 al lui Perinte Martinescu, perioada 1941-1944. A doua carte este cartea doamnei Nicoleta Păinescu, Papion, Gara de Nord. Și a treia carte, în ordinea apariției, este volumul de versuri semn al lui Olimpia Marință. Când de la o idee a doamnei Borgea, a spus un lucru foarte interesant, și anume că scriitorii de astăzi, după 17 ani de libertate, ar avea unele probleme. Eu nu cred că scriitorii de azi au probleme. Au dat în libertatea să scrie și să se manifeste cum vor. Au unei etici personale în relație cu sine și în relație cu ceilalți. Nu întâmplător personajul este plasat într-un Europolis. Într-un Europolis magic, acela cu care am venit sau vine el acolo în spațiul Europolisului și un Europolis contemporan complet pe dos față de cel pe care știa din literatură, din drept, din magie, din mitologie. În acest Europolis, autorul, personajul narator, își caută o anumită libertate, nu întâmplător vine acolo, este profesor de filosofie, de vaspire, la multe alte lucruri. În spațiul acesta de margine, pe care noi toți îl știm, al Europolisului, ce înseamnă Europolis, personajul își caută o libertate. Dar iată că, până și acolo, în colțul acela pe care literatura și viața ar trebui să îl prezinte ca pe o libertate totală, ca pe un spațiu de libertate, până și acolo, el descoperă un spațiu închis, care își are un tiran, care își are un stăpân, care controlează totul acolo, destine, oameni, care face viața. Viața nu mai este firească. Nu vreau să vă povestesc cartea, este o carte specială. Poate doamna Nicoleta Voinescu ne va mai decodifica din ciclul acestei cărți. Este o carte chiar cu ciclu și am raportat-o la scaunul singurătății un roman excepțional al lui Ipănuș Neacu, care în clipa în care a făcut foarte puțin am înțeles ce este acolo. Cartea se citește foarte ușor, experiența stilistică a celorlalte romane expune cuvântul și aici. Am spus, este o confesiune plină, care se plină de culoare, plină de poezie. Nu, autoarea nu rămâne numai așa pe spațiul acesta al unei altceva, din când în când se simte mâna a scriitorului de romane istorice că intervine. Este foarte bine la un moment dat. Am citit-o cu mare plăcere, este o carte vârstă, este o trecere a timpului bine dintre aici, și care privește acest drum înapoi cu ochiul înțeleptului, cu ochiul omului care deja a reușit să-și consolideze principii estetice, principii de viață, principii de filozofie foarte serioase. Poezia asta, am făcut un examen.